Tutorial, să facem un tutorial pe Roblox. Să vedem ce ne jucăm pe Roblox. Ne jucăm 99 de nopți. Da, să vedem câți copii salvăm. Dacă salvăm 4 e bine, dacă salvăm 1, nu știu dacă e bine. Așa. Să intrăm pe 99. 99 de nopți. 99 de nopți. 99 de nopți. 99 de nopți. Îmi cer scuze după sunetele de fundal. Stai să-mi bag telefonul încărcat. Cred că am baterie, dar mai trebuie să ies afară. Așa. Da, cred că o să iasă de un joc singur pentru că nu are net sau semnal. Cred că am merge. Stai să iau pe asta să mânc. Să nu-și ducă viața. Urma merge să salvăm un copil, dacă ne iese bine, dacă nu, la revedere. Că niciodată n-am încercat să salvez oameni, mai ales copii. Deci copii, nu oameni. Fuga. Ce e asta? Ce e asta? Deci copilul e în partea aia, în partea asta. Ce e asta? Da, nu știu. Mereu am găsit ale de... Nu știu ce e alea. Dar ce le mă? Să zic ce? Nu știu asta. Aoleu. Aoleu, mă moară. Nu mai găsit lanterna sus, aici mereu găsesc lanterna. Da, am găsit. Lanterna. Hai că puțină baterie, că acum am cam consumat-o. Asta nu mai. Așa, asta băgăm în sac. Mergem. Trebuie să mă întorc înapoi la foc. Mor și de foame.
gata. Bă, da, acum mergem să vedem. Aici ne uităm în cufăr. Caci cufăr. Îi, da. Trebuie să și mănânc. Miss this story. Nu știu, mergem pe partea altă care are ceva. Anunț. Cui? Dacă o să multă foame, nu știu dacă o să mai continui jocul, așa că mergem să căutăm copil. Zis copilul. Da, mă mâncăm struguri. Și am bătut. Vreau să mânc. Vreau să nu rămân fără viață. Stai să ne mănânc. Nu problem că am nume. Deci o să mor. Ce-am intrat în asta? Dacă muream, așa, acum o să luăm asta în sac, așa, o să luăm și asta la altă în sac, așa nu în sac, acum trebuie să mergem să mâncăm, de ce mai mâncăm, că nu... Să mă bat și te-ai pus pe capul meu, cred că e papagal. Bă, da, lasă-mă în pace, că mă întâmplă ta. Mor. Mama. Dar cred că mă mănânc așa. Mi se duce de viață, dar trebuie să nu. Dacă le-au și pe ăsta, nu. Bă, ăsta dacă le-au mor. Trebuie să iau asta. Dacă o să mor, nu o să mai continui. Foc, multă foame, mor de foame. Mergem repede.
Și cu e important. Primul copilaș. Dar mă omoară el. E greu să văd pe ambii. A murit. Nu mai mă duc, că nu mai pot. Nu, da, nu mai pot, deci vă jucăm altă dată altceva ce îmi spuneți voi în comentarii pe Roblox ce să ne jucăm. Bine, pa!